Ediția a doua a Salonului Internațional de Arte și Cultură Masonică va reuni pentru dumneavoastră întâlnirea nu doar cu o lume aproape tainică, aș spune, pentru că așa e privită din exterior. Veți putea vedea la expoziția de la parterul acestei clădiri superbe obiecte de rit masonic ale diverselor rituri, de la ritul scoțian antic și acceptat până la ritul Misraim. Veți putea vedea carte veche, When you are coming as a Mason to a foreign country and you are meeting a Mason the first time, you are not meeting a foreigner because we have the same ideas and so we are friends within seconds. We see each other and we are friends, and from the heart you have the feeling you know this person since many, many years. Premiul Concordia pentru anul 6013, pentru lanțul de uniune creat prin organizarea conferinței internaționale Soglia la București, este oferit din partea Marelui Ordin Feminin Român, fratelui nostru Adrian Ionescu Miu, mare maestru al Marii Roși Regulare a României. Tot ceea ce pot să spun este că acest premiu nu este pe numele meu, este pe numele Marii Loși Regulare a României. Vă mulțumesc! Veți vedea însă și lucruri mai puțin vechi,
Pentru că masoneria nu s-a oprit în secolul 17-18, nu s-a oprit când s-a terminat de construit ultima catedrală. Noi astăzi construim cu simboluri și cu suflet o altfel de masonerie. O masonerie spirituală în care fiecare dintre noi are un rol bine determinat. Încercăm să vă demonstrăm în aceste 3 zile în care vă invităm la salonul nostru că ne putem exprima prin artă, veți vedea artă contemporană, creată de frați și surori ale noastre din țară și din străinătate, artă care lucrează cu simboluri masonice și veți descoperi că masoneria înseamnă fraternitate, înseamnă libertate și înseamnă egalitate. Toate acestea sunt posibile dacă punem alături cuvântul iubire. Iubire de seamăn și iubire de ceva ce este întotdeauna mai presus de noi.